am decis să mă suspend temporar din toate funcțiile deținute în Partidul Național Liberal pentru că nu doresc ca situația mea juridică actuală să afecteze activitatea și imaginea organizației în care am investit muncă și suflet. Asta a declarat senatorul liberal Cristian Gigichiru. Acesta a continuat mesajul cu asigurări că va continua lupta pentru Constanța și va fi activ și consecvent. Chiru vrea să-și continue mandatul de senator și spune că va apăra interesele constanțenilor în Parlamentul României. De cealaltă parte, Gheorghe Dragomir, copreședinte al organizației județene PNL Constanța, a salutat gestul colegului său de partid. Acesta spune că este așteptată o nouă nominalizare pentru funcția ocupată până acum de Cristian Gigi Chiru. Este un gest așteptat, e adevărat. Este doar o suspendare, să înțelegem, deci nu e o plecare din funcție definitivă. Cred că își va rezolva problemele, sper, într-un mod pozitiv și atunci când poate reveni, în cazul în care lucrurile se termină cu bine. Dar pentru moment este bine așa, pentru că nu arunca niciun fel de umbră asupra filialei PNL. Decizia senatorului Cristian Gigichiru vine ca urmare a faptului că a fost condamnat cu suspendare într-un dosar de mită electorală. Sentința instanței nu este definitivă, iar parlamentarul anunță că va reveni după ce își clarifică problemele juridice.